No, bun, e o nouă zi și acum mă duc de aici, din Florența. Am ieșit de la cazare de aici, de la Hotel Beatrice. Mă duc către Roma. Mă duc cu trenul, fac 300 de kilometri într-o oră jumate, ceva în genul. Biletul de tren a costat 50 de euro. Ideea e să vi-l luați, nu chiar... Fac 50 de fucking euro. Stai să văd, Florența, Roma. 200 de lei? 250 de lei? Ok, e ceva, e ceva. Și știu că trenurile din Italia sunt de obicei mai scumpe. Da, 3 ore cu mașina. Ok. Cu o zi înainte, să vi luați măcar cu 3-4 zile înainte, că e un pic mai ieftin. Când m-am uitat, am 3-4 zile, era vreo 44-45 de euro, cam așa ceva. No, am ajuns aici, dar nu știu încă la ce platformă, la ce peron, practic. Nu. Chiar se pierde omul meu. Trebuie să aștept, o să văd acum. Deci, bă, mai 10 minute până ajunge trenul și nu zice pe ce peron ajunge. Deci ăștia spulnea, mă. Nu-mi vine să cred, mă. No, ci că ăsta ar fi ajuns. Dar vedeți că vă cer ăștia acolo Green Passport, adică să aveți codul ăla QR la voi, că n-aveți COVID sau din ale. No, bun, e chiar aici. Hai că n-au pierdut trenul. Hai să vedem. La fereastră locul meu, 18A, și hai că așteptăm să pornim. No, bă, am venit ăsta și mi-a verificat biletul, deci se verifică și aici. Și am ieșit practic din Florența. Mi-a verificat și... Îmi place că vorbește de controlor la 2 metri de el. Bine, știu că nu-l înțelege, dar totuși e amuzant. Îmi place trenul, adică chiar se merită banii. Adică chiar merită banii. Știi, și tot zic că se merită. Cum s-a nimerit fix de ruta Roma-Florența? Aveam nevoie să aflu chestii. Cum s-a nimerit fix? În ce sens cum s-a nimerit fix? Cum a ales-o oare? Ia să vedem. Am un pic de delay. Ok. Bună seara, Zed. Bună seara. Ne uităm la Îmi place să mănânc. Cu un format nou seara asta. De chat. Bună seara, da? Bine ați venit, dragi prieteni. Bine ați venit. Cristina, dacă vrei să... Adică dacă vrei să-ți răspunzi ce am înțeles, cumva el asta a vrut să meargă în Florența, să mănânce... M-am mâncat. Nu știu dacă am mâncat ceva în Florența special. Am mers în Bologna, de fapt, prima dată, ca să mănânce paste bolognese și acum merge în Roma ca să mănânce acele pizza. Plec în câteva zile în Italia și aparent merg pe urmele lui. Ce drăguț. Păi uite că îți arată omul pe unde să mergi și ce să faci. Mi se pare interesant că se descurcă singur prin toate locurile astea și în timp ce se și filmează. Nu știu. Poate m-aș descurca, dar nu-mi place. Asta mă enervează când e vorba de vacanțe, că mereu trebuie să cauți, să ai toate detaliile, să fie tot în regulă și dacă pierzi un avion, gata, ai pierdut totul. Dacă nu merge cineva, sunt probleme. Deci e destul de frustrant cumva. Și mereu nu-mi place deloc să planez vacanțe. Clipul ăsta e glorios, da, Zed. Sunt curios dacă vă place formatul ăsta pe care l-am pus acum, de ceea ce de toate cele. Îmi ziceți voi, dacă nu vă place, schimbăm. Green Passport. Hai să vedem mai scurt. Oamenii iară mi-au dat plăsuța lor cu apă și mască și nu știu ce. Plăsuța asta mi se pare fantastică. Exact cum am zis, în detaliile astea mici vezi cât de evoluate sunt unele țări pe lângă noi. Davina, it's very cute, mersi mult de tot. Zester, ai aranjat cute. Mersi mult, dragi prieteni. Mă bucur că merge totul cum trebuie. Dar mă bucur, aveam mare emoții. Bă, dar tot în tunele mereu, deci așa mă enervează că nu văd nimica. Tunel. Am ieșim, iară ne băgăm imediat. No, uitați, cred că e o autostradă lângă noi. Ce mereu, de nu. Cred că avem vreo 100 la oră, poate și mai mult. Când eram în tunele, mi s-au înfundat urechile.
Păi cred că e mai mult de 100 la oră, adică uite-te la mașinile de pe autostradă, man, care merg cu 120. 100-120, poate chiar mai mult. Când eram pe tunele, mi s-au înfundat urechile. No, hai că m-am mutat, am pe scaunul ăsta să văd mai bine. No, bine, nu mai văd nimic. Mă fascinează cât de smooth merg trenurile. Adică astea de la noi toate fac. Știți cum, pe lângă că se bălângă, ne fac, au sunetul ăla de... Să-l fac acum. Aici merge ca o pâine cu unt. Așa foarte, foarte fin. No, practic am intrat în Roma, dar mai avem un pic până ajungem în centru, că acolo e gara. Am 12:53, am pornit din Florența la 11:33. Fuck, man! Mamă, deci a făcut o oră din Roma până în Florența? What? Nu era 3 ore cu mașina, man? Nu, not train. Holy fuck. Mamă, deci faci... Wow, ok, scuze, sunt surprins pentru că mi se pare incredibil că faci cu trenul mai puțin decât cu mașina, că la noi e invers. Wow. Dai seama, cum e să trăiești într-o țară în care trenurile merg așa de repede? Sorina Bluri din pauză de pipi. Damn. O să ții minte și o să merg. Acum nu prea simt că trebuie. Am fost înainte de timp. Mersi mult, Sorina. Să dați un follow lui Sorinei Blue dacă nu ați făcut-o deja. Un streamer foarte fain care are început deja, dar urmează să mai facă streamuri și să-i dați un follow. Bine? Davina, în România faci 90 de minute pentru 60 de kilometri. Da. Eu pentru 70 și ceva, 75 de kilometri de la mine acasă până în Cluj, făceam o oră 40, aproape 2 ore, pentru 70 de kilometri. Deci vă dați seama, mergea... Deci trenul făcea 1 kilometru în 2 minute? Dacă nu sunt prost de tot? Nu sunt bun la matematică, dar cred că așa. Scrieți voi dacă am greșit. Oricum, atât de fucking lent, man. Atât de lent. Adică eu fac mult mai bun. Fac o oră sau 40 de minute cu mașina și eu, să zic așa, nu de foarte mult timp conduc relativ în limită legală. Mi se pare incredibil că trenul face atât de puțin. No idea, Filo here. Da, și eu am fost la Filo, din păcate. Bun, hai să revedem aici. Pe la 13:05 trebuie să ajungem în centru, adică la gara acolo în Roma. Și am mai vreo 10 minute până acolo. Ui, nabunie, am ajuns. Bă, dar câtă vorbește asta, mă? Bun, deci am ajuns în Roma. Practic am venit aici și o să am primul contact cu o pizza italiană. Îmi place că toate schimbările de scenă le începe cu fui, no. Ori e fui, ori e no, ori e combinat. Iar când ai luat carnetul? Carnetul l-am luat în 2013, doar că neavând mașină, n-am condus o foarte bună perioadă de timp. Mi-am luat mașină în 2020 și de atunci conduc constant. Deci au fost 7 ani de pauză. Nu știu, a fost ca și cum n-aș fi avut carnet relativ niciodată. Adică mai știam niște lucruri, dar după 7 ani am uitat multe chestii, zic așa, și nu neapărat cât am uitat, cât aveam frica asta că nu pot să o pornesc sau nu pot să merg cu ea. Ai condus în București? În București nu, am condus în Cluj. Cred că e totuși mai diferit traficul. În București e mai haos. Dacă nu ai avut nevoie de el? Da. Cumva, nu știu, eu tot am trăit cu impresia că mașinile sunt mult mai scumpe și în 2020 m-am uitat așa la prețuri și la mașini și am zis, băi, nu sunt chiar atât de scumpe. Zic că hai că iau, că și e foarte utilă mașina. Îmi pare rău să zic asta, normal, traficul în comun, să zic așa, trebuie să fie mai util, trenurile, autobuze, dar din păcate mașina e super, super utilă. Așa, ok. Sper să conduc și în București, sper să mă descurc. În Cluj
mă descurc așa, adică nu prea am avut probleme. N-am avut accidente sau alte chestii. Mi se zgâria mașina, în schimb, în parcare. Deci mi-a fost doar ce am adus-o în Cluj și după nici o lună mi-am găsit o zgâriată pe o parte, pe urmă mi-am găsit o zgâriată în partea cealaltă, cu oglinda îndoită și nu o las, adică o las undeva ok, să zic așa, nu să facă probleme. De-aia fac și eu cornetul la 24, mi-am dat seama că e nevoie acum de el. Mult sport, Zed, să n-ai frică, să te duci să-l faci așa încet, să nu te grăbești. E bun, adică chiar o să prinzi ușor, știi, condusul după și o să reuși. Eu sunt relativ fricos așa și dacă eu m-am descurcat, sigur te descurci mai bine. Efectiv, Cristina, mă gândesc serios să mă deplasez cu bicicleta prin oraș. E o idee și asta ar fi ideal. Problema e că și în Cluj și cred că și în București, pistele de biciclete nu sunt unite, să zic așa, și mi-e frică un pic să mă încumet, să merg cu bicicleta pe drum, nu știu, am o teamă așa. Dar ideal ar fi cu bicicleta și eu am mers tot timpul cu busul, am mers pe jos cât am putut. Eu sunt fricos sau eram de mersul mașinii în sine. E ok, o să o stăpânești, o să vezi. O să o stăpânești. Să nu zici ceva scump, dacă nu ai mașină, să nu zici ceva scump la început, pentru că o să o cam forjezi și atunci mai bine ia ceva second și pe urmă poți să zici ceva mai scump după un an, 2, 3. Totul e electrică, but da, e problemă cu pistele, din păcate. Ce să faci? Sper să se ajungă, să se unească. Sper să se ajungă ca în Olanda, să zic așa. O să fie fain. N-am mai mâncat pizza în Italia până acum. Practic am așteptat să mănânc aici. Hai să vedem cum e pizza. Bun. Sunt curios unde merge să mănânce pizza. Hai că mă duc înspre cazare și vedem dacă găsim pizza pe undeva. Da. Stați așa, băi, cam cald aici. Bun, mi-am luat cazare aici o leacă mai ieftină, vreo 50 de euro pe noapte. Hai să vedem cum a fi. Nimă, că aici sunt palmieri de ăștia, ne? Mai în nord nu era. Nie, dar ce e asta? Ceva copac cu fructe, cred. Adică pom? Oh, simpatic. Uite, trec pe roșu. Că oricum ăștia trec pe roșu pe aici, deci e ok. Uitați-vă ce boscheți de ăștia au. Vedeți că la noi boscheții au frunzele mai mici. Ăștia sunt diferiți un picuț. Așa îmi place că observă detaliile astea foarte mici și le explică. Mi se pare interesante, e superb. Da, chiar sunt mai mici frunzele la noi. Am o curiozitate, tu ai luat din prima traseul, mă întreabă Zed. Da, traseu, da, l-am luat din prima. Nu știu cum am reușit, dar am fost ultimul, știu că am fost ultimul care trebuia să conducă din mașină, că au mai fost alte două persoane înaintea mea și observasem cumva tot ce au făcut ele greșit și atunci m-am corectat eu din prima toate. Era vorba de oglindă, să-ți reglezi toate oglinzele și chestii de genul. Da, trec pe roșu, nu ca la noi în România, da. Parcă la noi nu trecem mai pe roșu. No, dar ce diferență e boscheți în vest, efectiv, da. Fișuri din astea. No, zice că pe aici undeva ar trebui să-mi fie hotelul, aici la colțul ăsta, ce clădire asta. Ok. Stai să văd pe unde intru. Mi-aș lua și o pizza, mă, că n-am găsit pizza. Hai să vedem. Deci, bă, nu găsesc hotel. Deci se numește Art Domus Reale. La Dolce Vita. Hai să vedem. La ce număr zice asta că e? 153 137 135 mai încolo. Edita mai clădirea asta, mă. Am dat seama. Sunt curios cum arată hotelul, dacă e ca ăla din Bologna, care arăta ca un spital din 1800. Mi-a murit motorul exact la plecare și tot l-am luat. Felicitări, Cristina, bravo ție, foarte bine. Să nu vă speriați, să rămâneți calmi când dați examenul. Bună seara, Plant. Săptămâna trecută am picat prima oară orașul pentru că era să mă bag într-o mașină parcată. Nu-i problemă, Plant, nu-i problemă.
mai dai încă o dată, te gândești la ce ai greșit, să zic așa, să dați, să nu vă lăsați să dați, că e păcat cumva să pierzi procesul ăla, să pierzi banii. Da. Și atunci dați de câte ori se poate, nu vă stresați, nu vă emoționați foarte tare, nu e pe viață și pe moarte, nu e ca la liceu. Cam asta e, să nu vă impacientați. Am căzut în 13 august. Nu e problemă. Nu e problemă. Nu e problemă. Eu picasem la sală, man, la sală, pentru că cu cine făcusem școala n-a fost super ok, sincer, și nu știam exact ce materie am de învățat, sincer. Trebuia să iau din prima, să citesc cartea aia de legislație și cu cine am făcut sala mi-a zis că poți citesc de pe internet, mi-a dat el un site și nu erau toate întrebările acolo și m-am trezit la examen cu niște întrebări pe care nu le-am mai auzit în viața mea, știi, despre motor, despre alte chestii. Nu le citisem în viața mea. Mi-a zis fac și ok, pe urmă am luat cartea și a fost ok și am luat. Nu o fi, dar costă 400 lei reprogramarea, ce puțin la 400 lei reprogramarea, what? Nu e gratis reprogramarea? În primele 3 dăți sau cât ar fi? What the fuck, man? What the fuck? A făcut și mama școala și nu mi-am amintesc să fi costat ceva. Poate nu mai știu. Nu mai e gratis. Ok. Ok. Era până acum 3 ani. Fuck, man. Băi, câți bani să-mi bag picioarele. Câți bani vor. Adică știu că școala acum e vreo 15 milioane, dacă nu mai bine. Fuck. No, bune, m-am cazat. Nu, iar. Ce-s cu camerele astea, man? Ce-s cu camerele astea? De ce sunt așa mici? Așa urâte? Arată un pic mai bine decât camera din Florența. Adică e parcă un spital de secolul 20 totuși. 19, nu chiar 20, dar și astea, man. It's the bare minimum. Mă simt parcă aș fi inclus într-o chirie, sincer. 6 ore de condus. Nu trebuie să plătești 3 ședințe dacă... Da, e chiar average în Mărăști. Eu cam... What? Atât de scumpă? What the fuck? Damn. E foarte scumpă. Adică eu nu cred că ar trebui să coste mai mult școala de șoferare. Cred că ar trebui făcută mai serios. Nu să crească prețul, că asta nu ajută la nimic. Adică poți să nu... cum să zic? Poți să nu fii foarte bună la condusului și să iei cumva carnetul. Adică cred că ar trebui să fie instruite mai bine școlile și să instruiască oamenii mai bine. Eu am dat 20 de milioane la școală. 20, fac. Mamă, super scump. Îmi pare rău, guys. Îmi pare rău. Fuck me. Wow. Foarte scumpă, man. Foarte scumpă. Damn. E cu 25 de milioane zi o Dacia, man. Adică... Da, înțelegeți voi. Practic e o cameră de asta simplă. Doamna-i pe hol. Arată ok baia. Mi s-a părut super amuzant că dincolo avea bideu în camera aia penală de secol 18, de secol 19. Hai să zicem chiar 18. Mă rog, recepția, deci nu. Și, pentru prima oară, am aer condiționat pe care îl pot seta eu. Până am la nicio cazare, nu l-am putut seta, numai îl puteam aprinde și stânge și atâta. Și bineînțeles că după 15 minute muream de frică, era setat pe, 20 de grade sau din alea. N-am nu știu ce view, pe jos e uitați-vă. Nu, gresie pe jos. Aoleo, de ce gresie pe jos? Mai măcar, nu știu, parchet laminat sau ceva, fac. Urât arată, foarte urât. Foarte urât. Nașpa, ok. Zestă, nu vreau să-i că am prins un instructor spre nesimțit și slab. Da, din păcate, școlile de șoferi efectiv nu prea te învață să fii șofer, sincer. Adică îți dau niște chestii și asta e, dar nu te învață. Și nu sunt empatici și
instructori de ăștia care te fac prost că nu știi să conduci. Zic, man, ți-am dat bani și ești profesor, învață-mă să conduc. Pe bune, adică știi? Da, le lipsesc multe chestii la școlile astea de șoferi. Mi se pare că sunt foarte pe șustache făcute. Dar hârtia igienică, o să vedem, sper să arate hârtia. Pe mine instructorul mă îndemna să conduc pe unde avea el treabă. Super. Da. Ăsta Îmi mizerabil. pare rău, Cristina. Dacă aș avea niște papuci ar fi fain, că altfel trebuie să umblu tot cu pantofi în picioare cu Adidas și nu știu, nu, vedeți aici lucrează. Damn, that's a view. That's a view. Sincer, te trezești cu muncitorul la geam. Bine, hai că mă duc să caut undeva de mâncare. Hai să luăm lift, să vină. Nu, du-te pe scări, omule. Nu m-aș băga în așa ceva. Da, mă, de asta nu se închide. Tu cred că e parter. Dă o panică, nu știu exact de ce. Please close the lift door after use, thank you. Deci trebuie să le închid astea după ce. Băi, frate, nu mă știam. Aoleu, what the fuck, man? E prima oară când văd, când aud de un lift la care trebuie să închizi tu ușile după. Deci dacă nu le închizi, ce se întâmplă? Nu mai merge? What? Super ciudat. Interesant este. Trebuie să aud un click sau ce? Nu știu. Bă, ce-am făcut? Aoleu. Ok. Am rămas blocat? Bă, spune. Fac, am avut și eu emoții. Nu s-aude click-ul. Dar efectiv am avut și eu emoții. Doamne. Someone is gonna get trapped. Uite care s-a descurcat, Fac, ce emoții am avut. Ok. Sau... Doamne, ce lift obosit. Bine, hai să căutăm pizza. Hai să vedem cum e pizza aici, mai. Abia aștept. E pizza pe asta. Ce aproape. Hai să vedem. Mă duc la nu știu ce restaurant, unde văd pizza de acolo, ia asta este. Stai un pic, el n-are un plan? N-are stabilite niște locații unde să mănânce pizza? What? Adică nu merg la restaurante. Păi nu de asta ai venit în Roma, man? Mergi la restaurantele alea bune? Mie încă mi-e super frică de lifturi de genul. Da, îs groaznice. Nu are, zice, what? What? Just, nu pot să cred. Fii atent la ce pizzerie urmează să intre. Nu vreau. Quick tourist trap. Nu. De ce ai așteptat să vii până în Roma ca să mănânci pizza de la colțul blocului? What the fuck is this? Ce e asta, man? Efectiv, what the fuck? Nu înțeleg. N-am mai văzut așa. Hello, is this with salami or prosciutto crudo? Nu, aoleu, ce rău arată. Nu, pizza Oșan. Efectiv. Nu, ce rău arată. Aoleu, asta e și smântână. Asta nu știu ce naiba e, zici că e paste, zici că e pizza cu chipsuri. Pizza Fornetti, efectiv pizza Fornetti, guys. Vai. Ok, una margherita. Nu, cum să fie asta margherita?
Să fie asta pe margherita, lasă o supărare. Nu. Nu. Pizza margherita. Davina zice pizza cu topping vegetal aro, efectiv, da? Pizza margherita sau chiar pizza Lidl e super bună. Deci, căutați pizza Alfredo de la Lidl cu 6,50 lei și căutați-o pe... Cred că nu margherita, nu mai știu exact. Ba, cred că margherita. Are roșie așa pe ea. E foarte bună, cu mozzarella, doamne, deci dumnezească. Nu că niciodată pizza e la Lidl. Merită, e super bună. Dar să vă arăt ce pizza. Pizza Alfredo Lidl. Asta e, frate. Asta e. Să luați, vreau să luați, să gustați și să-mi ziceți ce gustare. Băi, e atât de bună și e super, e foarte naturală, sincer. E efectiv vegetariană. Doamne, e bună și e gen 6,50 lei, adică am mâncat pizze comandate mult mai proaste decât astea. Ok. Revenind. Fuck me. Congelată, credeam că de acolo, de la... Nu, n-au la autoservire la Lidl. Din păcate. Unde sunt și strudelele? Da. Brutăria de la Lidl iar e foarte bună, sincer. Ador brutăria de la Lidl. Săptămâna italiană. Da. Nu știu, Lidl e top. Îmi pare rău, dar Lidl e top. Bate tot. Problema la Lidl e că nu are super multe produse, dar alea pe care le are nu știu, stopit. Una. Nu, deci, iartă-mă, îmi pare rău, dragi prieteni. Comparison, comparație. Pizza margherita reală. Pizza margherita reală. Și pizza margherita de aici. Brânza aia. Nu, mi-am luat margherita. Aoleo, mi-am zis că e efectiv e pizza Fornetti. Exact cum am zis voi, pizza Fornetti. Vreau să zic, am stat în Norvegia 6 luni și am mâncat doar pizza prosciutto ristorante de la Dr. Oetker. Foarte bine. Patronii sunt români? Patronii de la chestia asta sunt români? What? Hai să vedem. Hai să începem cu margherita asta. Serios, mă, da? Ce mi se pare interesant e că aici și că ți-o și încălzește. Te întreabă dacă vrei să ți-o încălzească. Destul de interesant. Adică nu mă așteptam de la, cum să zic, de la Italia să-ți încălzească pizza. Păi dacă mai e pizza asta obosită și rece, ce mai mănânci de ea? Cum o mai mănânci? Îți o încălzește și la Fornetti, nu știu exact ce vrea să zică. Și la Fornetti ți-o încălzește, adică și ți-o decaldă. Bă, pizza e bună. Cel mai puternic se simte sosul ăsta de roșii și cam atâta. Nu. Alice Pizza al Taglio se numește. Vedeți? Prosciutto, asta e cu prosciutto. Mă mir că pizza aia are prosciutto. Mă mir, efectiv. Nu mi-e să cred. Se numește. Chiar mă super mir că are prosciutto pizza. Mai are, asta e vânătă? Ok. Vedeți? Știu, glumeam. Prosciutto, Ok. asta e cu prosciutto și asta e pizza Buviola. margherita. Mangiare. Și am uitat să vă zic, au costat 4,50 € ambele felii de pizza. Mă rog, trece aici. Aluatul e așa mai tare pe exterior, la interior e mai moale, e așa mai crispy. Îmi place că aluatul e crispy. Îmi place pizza cu orice chestie crispy la ea. Nu-mi place pizza cu blatul moale sau... Decât dacă e complet italiană sau e foarte italiană atunci, da. Dar altfel, foietajele astea îmi plac să fie crispy. Totuși mi-a luat din gara de la Fornetti și mi-au încălzit. Păi, nu știu ce zice omul meu, îmi place să mănânc. I'm not supposed to be... Da. Știu că nu, n-ar trebui să fii... Stai, tu zici că tu n-ar trebui să fii crispy sau pizza?
să o băgăm pe asta cu prosciutto. Cred că e și cu vineche, nu știu. Bă, vezi pe aici. Bă, vezi pe aici. Ce arată Roma așa ciudat? Adică ciudat. Am mai tot văzut chestii de-astea. Pare bine și știam și auzisem că e destul de relativ neîngrijită și era tot în moda aia cu moda. Problema cu gunoaiele, ca în București. Bă, vezi pe aici. Bună seara, Alex, bine ai venit, te pup, omule. Ne uităm la place să mă. Lui faci, m-a speriat. Și... Nu știi ce am... Cred că am avut impresia că eu cad sau că îmi cade camera mea. Fac? Hai să mai vedem. Shit. Bă, era să-mi pici asta. Nu era să-mi pice, chiar ți-a picat, omule. Chiar ți-a picat. Te dau după, vezi că ăștia mă și... fac prost. E și destul de uleioasă pizza. E bună asta cu prosciutto. Am mai dat. Dar bine, hai că vă las că mănâncă, vezi pe aici. Cred că le iau cu mine astea, sau nu știu ce să fac. Mă, pizza, nu pot zice că m-a impresionat. Dacă ai luat-o de la un colț de bloc, de la un fornet italian, cum să... De fapt, stai că Fornetti chiar e italian. A luat de la un Fornetti, pur și simplu. Nu să te impresioneze, măi, pizza aia. Nu înțeleg de ce n-am mers la un restaurant ca lumea să mănânci o pizza ca lumea, dacă tot a venit până în Roma. Nici nu pot zice că o sări de păstă medie, deși a fost destul de bună, dar hai să nu zicem că sare de păstă medie, că nu știu dacă aș mai comanda, adică șanse destul de mici să o mai comand sau să mai mă duc să mănânc acolo. Hai să-mi iau apă de undeva. Mă iau apă aici. No, bine, mi-am luat și apa asta 60 de cenți, cam scumpă, dar nu. Mă duce la Carrefour data viitoare și hai că ne auzim mai de seară atunci. Pui, nonica să face seară și am găsit o pizzerie pe Google. Merem acolo, am văzut că au mai multe sortimente de pizza. O să aleg un... Ok, sunt curios dacă a găsit pizzeria bună. Sunt tare curios. Doar uite-te pe ce străzi urmează să pășească. Bun, ne uităm, poate era doar foame. Dar trebuie să mănânci ceva și să merg la pizzerie ca lumea. Of. 1, 2, 3 și vedem apoi. Okay. Am 500 de metri de mers. Deci, bă, câte biciclete de astea am văzut în Italia fără roți sau legate așa și dezmembrate, deci fiți atenți. Eu nu înțeleg ce fac ăștia care fură roți. Asta nu e dezmembrată. Asta nu știu ce, asta are roata, văd că n-are ghidon, roata e tătă dusă. Deci nu știu, mă, ce se întâmplă, adică ce poți face cu 2, da. o roată de bicicletă, adică unde o vinzi, ce faci că... Nu, ciudat. Înțeleg dacă ar lua atâta bicicleta, dar o roată, nu știu ce faci că... Deci, bă, ce murdărie e pe aici, mă, nu știu. Plus am văzut mai mult kebab, mă, ăsta e deschis sau închis? Pasaje de-astea închise, ăsta te... Wow, holy fuck, what the fuck. Da, n-arătă prea, n-aș cobora acolo. Sper să nu coboare omul meu. Nică e deschis, dar numai rahati pe acolo, deci... Cred că efectiv nimeni nu trece pe acolo în veacul vecilor. Deci toate scările sunt pline cu rahat. Băi, șama, aici nu știu ce s-a stă, frate. Tehnic eu sunt cam în centru, adică, nu știu, la vreo 15 minute de mers pe jos de gară. Nu știu, la periferie sau mai știu ce. E încă un pasaj de ăsta, dar nu știu de ce le fac pasajele astea, că e clar că nu le folosește nimeni, numai pline cu rahat. Da, eu măcar nu înțeleg unde duce pasajul ăsta, că sunt treceri aici. Doamne, zici că e Orșova. Posibil, da. Doamne, mă, no.
Hai să vedem. Sunt linie de curahat. Ia, mă. No. Așa-i. Bă, dar stai mă, unde e pizzeria aia? Bă, deci e plin de rahat, mă, peste tot. Hai, pe partea cealaltă. Hai că trec atunci pe la trecerea asta. No, ci că hai să vedem aici, pizzeria Italia Dal 1987. Salve! Doamna, a zis salve? Sagex Mălina, bine ai venit, Mălina. Bine ai venit, mersi mult de tot că ai trecut și că ai venit aici pe stream, mersi mult de tot. Mălina, o dragă prietenă, o pupăm, o îmbrățișăm, îi dedicăm acest tricou. Bine ai venit, Mălina, te pupăm. Mersi mult de tot. Efectiv Gen, bine ai venit, Efectiv Gen, mersi mult de follow, te pup, mersi mult de tot pentru follow-ul de ieri. Îți dedic cu ăsta, sănătate să ai, mersi mult de follow, te pup. Stai să văd. Ce a scris în chat, dragi prieteni? Cum se mișcă cu camera aia, zici că e ceva joc first person, da, sincer. Am nimerit la rahat, îmi pare rău. Da, din păcate. Cred că shot every time he says rahat, cred că se oprește. Apasă E ca să comanzi. Apasă E. Vă pup, dragi prieteni. Mersi mult că sunteți aici într-un număr atât de mare. Sunteți superbi. Oh, oleu, unde a venit iar? Unde a venit iar omul meu la pizza? Și asta, man. De ce merge la pizza pătrate? Astea sunt pizza pe care le face mama. Că sunt mai bune alea pe care le face maica mea, sincer. Margherita? Ok. Small, big, Small? Nu. Asta arată mai rău decât cealaltă. Nu. Nici nu vreau să știu ce-i pizza asta. Arată rău. Cred că e cu ton sau ceva. Aoleu, toate arată foarte rău. Deci că sprăjituri. Pizza coșciug. Sincer da. that's okay? Yeah, and Stay here, take away. here. It's here, outside. You want more? Something with prosciutto. Prosciutto, ham and cheese. Or sausage, mushroom and cheese. Ok, mushroom. Sausage, mushroom. No, sì. Small. Ok. Do you want to some to drink? Please, refrigerator. Măi, cum arată, măi, pizza aia. Cum arată. Wow, Alex. Mersi mult de tot. Pentru resub. Stai, Davina, mersi mult de tot pentru gift. Oh my god, mersi mult de tot, Davina, te pup. Wow, mersi mult de tot, Davina. Te pup mult de tot, sănătate să ai. Mersi mult de tot pentru gift. Mersi mult de tot. Mersi foarte mult. Te pup. Mersi mult de tot, doamne, n-aș știu ce s-a întâmplat. Mersi mult, Mălina. Mersi mult de tot. Davina, doamne, scuze. Iertați-mă, dragi prieteni, m-ați emoționat prea tare. Mersi mult de tot. Da, pentru subscriberi aveți emote-uri, aveți comenzi în chat, o să puteți să vedeți videourile anterioare, vă pup. Sănătate să aveți. Sănătate, mersi mult. Sper că se văd notificările, da, alert box-urile. O să verific acum. Alert box. Ar trebui să se vadă, da. Sper că s-au văzut. Să revenim la pizzucă. Some to drink? Please, refrigerator. Just, da. No, arrabbiata. Perché? Thank you. Però è 7 piace. Hai să vedem aici. Bă, erau cam vechi. N-am înțeles pe moment ce se întâmplă. Nici eu. Dar acum, mersi mult de tot, Davina, te pup. Cum arată pizzele astea, băi. Vai, arată mult mai rău ca celelalte. Ei, mersi mult de tot de follow. 5YH4H, mersi mult de tot de follow. Te pup, nu știu cine a mers. Acum a mers alert box-ul. Mersi mult de tot. Te pup. Sănătate să ai. Bună seara, bine ai venit. Mersi mult de tot că ai scris în chat. Te pup. Ne uităm la Îmi place să mănânc, pe urmă o să-i jucăm ceva împreună.
Și așa voi cu chatul voi o să dictați și pe urmă o să vedem ce mai facem. O să vă citesc ceva, un Wattpad de pe e-mail. Bine ai venit, bine ai venit. Da, am schimbat și notificările, alert box-urile, totul e fresh acum. Feliile astea de pizza. Și la asta, cum am zis, la chestia asta nu mă așteptam, adică să ți le încălzească. Că gen la noi, nu știu, dacă vezi mâncare încălzită, zici, bă, e mâncare nașpa. Da, deci mi-am luat margherita și niște șuncă cu un picuț de ciuperci. Păi asta nu-i mâncare nașpa? Încălzită nu arată nașpa, arată foarte nașpa. Foarte nașpa. Prosciutto cu ciuperci, sau nu mai știu ce o zi, în fine. Hai să vedem cum este. Asta a costat, nu mai știu, 2 euro sau ceva în genul. Total a fost 8,40. 8,40 euro. No, hai să vi le arăt așa mai fainuți. Bine, hai să le băgăm. Hai să începem cu margherita. Nu. Bă, ce gust are Fanta asta. Foarte diferit. Am crezut că e 0, dar nu e 0. Zici că nu-i Fanta, zici că e, nu știu, zici că are mai multe fructe. Asta am auzit că a venit un ride, hey, iLightly, mersi mult de tot pentru cățeluși, bine ai venit, dragă prieten. iLightly, un streamer foarte fain care acum am început. Haideți să-l ajutăm să crească în continuare. O să-i fac un shout-out acum. Așa. Să mergeți să dați un follow, să ne mulțim așa, adică să ne mulțim, asta bine. Să ne prietenim cu toții și să fim o comunitate frumoasă și simpatică și să ne știm între noi. Vă pup! Mersi mult că sunteți aici într-un număr așa mare. E bun. Hai să vedem margherita. Gustul e mai tare. Dragă Led. Ai un pic de mestecat pe ea. Nu. Platul ăla crocant. E cu un fel de turnat. Ce mi se pare interesant aici, dar și la ceilalți, e că nu sunt condimentate. Adică nu sunt sărate foarte tare sau nu prea simți condimentul. Nu. Hai că le bag eu astea și încă o chestie. Ți le dă la gramaj, adică nu-ți dă la felie. Gen, dacă îi zici vreau numai atâta, vreau nu știu cât. Și mi se pare foarte ok așa. Gen, nu-ți dă o felie întreagă, gen, dăm jumătate de felie din asta, dăm jumătate din aia, dăm jumătate din alta. Mă, sare de păstă medie. Acum am zis, nu sunt condimentate, nu prea se simte. Sare de păstă medie? Sare de păstă medie? Mă îndoiesc. Nici sare, nici, nu știu, piper sau... Efectiv, pita asta cu sosul de roșii care se simte mai puternic la margherita și în rest, practic, cârnațul ăsta la pizza asta. No, bine, hai că le bag și ne auzim mai încolo. Telul ăsta, man. La el, dacă nu faci enterocolite, totul peste de just. Da, Zedster. Da, ai zis-o bine. Păi, hotelul ăsta, man, din ce film horror e? Din ce film horror? Deci nu-i făinucă, nu-i făinucă. Bun. E o altă zi acum. Aoleu. Și o să mă duc cu metrou, dar o să văd cum e. O să trec că nu mai bâzie. Și Iertați-mă, da, nu pot. Mai ales să vă pun și pe voi. pe aici, că nu m-a interesat la colț. No, aici e Cipru. Bă, cobor. Bă, deci nu e nimeni aici, în spatele meu. Deci stau de 15 minute și nu s-a pus nimeni. Știți care e faza? Au venit, nu știu, câteva grupuri de americani și s-au umplut tot. Și am nu mai așteaptă nimeni, practic. This one. De ce și-a... Nu... De ce și-a pizze de la pizzerii de-astea? Here we go again, zice Zen. De ce și-a pizze de la pizzerii de-astea, băi? Mamă, ce s astea? What? Scuze, sunt șocat. Ce s astea? Ce s astea? Gelato? Parizel pe pâine. Efectiv, parizel. Oleu. Păi nu vreau să cred că ăștia s ardei.
Ce e asta? Și parizelul ăsta? Și cu brânză, ce e asta? Și cu crema asta, zic că e frișcă. Sau asta? Ce? Scuze, sunt foarte confuz. Mai multe ingrediente cât e pita, efectiv. Sunt foarte, foarte confuz. Ok, mi-e și frică. Mi-e și frică să dau play. Hai să vedem. This one? Yeah, it's okay. O tai cu foarfeca. This one? This one? This one? Sorry? You want a drink? Fanta? Foarte confuz. Foarte confuz. 5YH zice, voi începeți fizic sau online facultatea? Eu nu, din păcate mai sunt la facultate. La noi la facultate la care am fost eu, se începe fizic. Și în Cluj, în mare parte se începe fizic. Hai bă, cu foarfeca, da, da. Eu ești în Italia și te duci la restaurante dubioase, da, efectiv. Ce-s astea? Eu n-am mai văzut așa ceva în viața mea, pizza așa. Și cu teatru cu foarfeca. Fac. La FSPAC începem online? What? That sucks. FSPAC e o facultate de științe politice și administrative din Cluj. Ești din Cluj, omule? Sau, adică, da. O să vii la Cluj, practic, da. Fanta, no, just cola. Mersi mult de te de aici. It's not Coca-Cola. No, it's Italian. Ah, okay. Just wait outside, okay? Îmi place ce supărat e. Zice, it's not Coca-Cola. It's not real Coca-Cola. Ok. Bună seara, nu pot să stau mult. Mersi mult, Covidelu, mersi mult că ai trecut pe aici, te pup. Mersi mult de tot. Ne uităm la îmi place să mănânc și pe urmă să jucăm ceva interactiv împreună. 50 de km Cluj, cam pe acolo mi-am făcut școala. Ah, bun. Și eu sunt destul de... Am pe aceeași distanță față de Cluj. No, 24 de euro a costat. Hai că aștept pe aici, nu? 26 împreună cu cola asta italian, cică. Hai să vedem cum ar fi. A, bă, am luat-o, ne? Stați că caut undeva să stau aici jos. Și hai să vedem cum e cola asta italian. Îți dau un pic mai încolo că m-a obosit. 24 de euro pizza asta? 24 de euro? Păi, o fi bună? Credeți că o fi bună? Arată rău. Hai să vedem. Doamne, n-am mai văzut așa ceva, să-mi bag picioarele. Cola italian, da. N-am mai văzut așa ceva. Deci are pizza aia dubioasă cu ardei și brânză. Pizza cu... I don't know what this is. Încă una... Bar n-am ce și cu parizel și cu brânză și cu... Asta pare ceapă? E pizza cu ceapă? E pizza cu ceapă? O fi pizza cu ceapă? Nu... Cola Freeway. Efectiv seamănă cu Cola Freeway, da. Cola Freeway e 1,20 lei, îmi venea să iau azi. Dar am luat cola normală până la urmă. Hai să vedem. Mi-am luat așa să gust în fiecare. Hai să vi le arăt așa mai îndeaproape. Și vedeți, vi le taie bucățele mici. Asta cred că e de-aia picantă, nu știu. Hai să băgăm. Și dacă mă vegheți voi pe mine, hai să bag prima oară cola-ul ăsta, nu? Sunt șocat de dreptul, efectiv. Nu pot să înțeleg ce pizza e aia. Hai să începem prima oară pe asta. Șunculița. E bună, mă. Crusta e așa mai tare. Cola asta italian nu știu ce am. E bună, mă, e naturală, e din Comuna Mihăiești. Pare rău. Ne aduce aminte de Kaufland Cola. O cană, așa un pic. efectiv, da, o cană de pizza. Asta zici că e pizza boloneze. Hai să vedem.
Chiar e boloneză. Aia boloneză nu mă impresionează. Asta cu șunculița îmi place, în schimb. E pasta media. Hai să vedem pasta cu ardei. Nu e picantă, e numai cu ardei. Deci că sunt gogoșari de-aia făcuți pe grătar. Aoleu, asta... Aia arată cel mai rău să-mi bag picioarele, pizza cu ardei, aia puși pe ei. Pe ea, aoleu. Ăla alb e sos sau mozzarella? Nu știu, mi-e și frică să... Scuze, nu, am o grație. Mini bagheta aia pizza, da? Da. Da, o știu. Seamănă. Mai bună. Are și un pic de ceapă. Asta e mozzarella, nu e cremă. Hai să vedem pasta cu ceva. Sigur e mozzarella? Cartofiori, nu cred. Cartofi, what? Cred că e vânătă. Și castraveți. I'm sickened but curious. Aș încerca pizza asta. Dar ce italian face pizza cu castraveți? Cartofi am mai auzit, pizza cu cartofi, da? Dar ce e aia? Ce ai mâncat aici? Dar de ce ai mâncat aici? Nu știu. Scuze că sunt așa prost. Nu mai arată bine, nu prea. De ce nu testezi una clasică? Nu știu, o pizza cu mozzarella bufala, aia e clasica. Sau o margherita clasică, rotundă, man. Bine că și comandă în România pizza rotundă și în Italia merge pe astea pătrate. Se simte și foarte puțin usturoi. Îmi place, deși nu-i cu carnea. Hai să vedem pasta. Mai e doar pizza cu ceapă? E practic numai așa simplă cu ceapă. Hai să dăm verdictul. Cel mai mult îmi place asta, cu șuncă, bineînțeles. Cel mai puțin asta boloneză, nu mă impresionează. Pe locul 2 asta cu vânătă. Pe penultimul asta cu ceapă. Asta pe la mijloc. Astea două pot zice că le-aș mai comanda. Dar bine, am uitat ies pe ăsta medie. Numai bolonezele astea nu sunt genul meu. Nu. Asta e destul de simplu, am numai ceapă cu pită, nu știu ce. Poate și un picuț de brânzet pe acolo pe undeva. Da, asta. Și asta îmi plac cel mai mult. Mă, și asta e destul de bun cola. Adică nu e ca Kaufland cola, că e destul de nașpa. E mai bun o leacă. Îl poți bea lejer. Deci noi nu poți zice că nu-l poți bea sau din asta. No, bine, hai că v-am lăsat și ne auzim mai încolo. No, bine, hai că mă duc înapoi înspre casă și hai că vă explic până ajung la metrou câteva chestii, că cred că o să se audă un sunet pe filmarea dintre hotel și metrou, că am greșit eu niște setări la camera. Dar, ok, cum e pizza aici? Mă, pizza e bună. Pot zice că în medie e mai bună decât pizza din România. Nu pot zice că m-o da peste cap sau că nu știu ce. Nu, de ce am mâncat pizza pătrată? Încerc să înțeleg. De ce am mâncat pizza pătrată? Aia e pizza italiană, sunt eu prost? Stai un pic să caut. Ziceți-mi voi dacă greșesc eu. Italian pizza. Asta e cea mai cunoscută, cu mozzarella și busuioc. Italian pizza. Pizza italiano. Nu văd nici pătrată. Oh, oleo.